Astăzi ne vom juca un joc și suntem aici cu Mati. Salut, Mati! Salut! Deci o să ne jucăm 1v1. Hai, Mati, hai, intră. Ce fac? Da, o să mă bată el în unde? Niciodată nu o să mă bată. Hai să vedem. Eu am o strategie direct. Cu cuțitul? Tu? Tu joci așa cu cuțitul? Nu. Păi de ce nu s-a auzit? E pistol. Aua! Ai zis că o să mă bați. La prima! E prima, nu e a doua. Nu e a treia. Ok, hai să vedem. La 5. Stai că-ți dau. Hai! Acum mă nimerezi! I-am zis să nu plângi pe vlog. Dar nu plâng, ce ai? Eu sunt extrem de bun la jocul acesta. Uai! Eu știu să joc, eu ca tine. Ai zis că știi. Dar de ce mă faci porc? N-am zis asta. Uite, am făcut pe tine. Chiar la ore. O să ne întâlnim doar sus. Oh, prima rundă care știi măcar să joci. Nu o să mai iau. O să iau o altă strategie deja. Nu știu deloc să joc. Oi, știi unde ești? Am zis e corect. Până la 5? Da, eu joc până la 5 și eu joc cu chestia asta așa care poate așa ca așa și nu prea îmi place. Nu tu joci. Îi până la 5. Știu. Ai. Ai câștigat. Hai joc. Yes. Câștigat. Hai 2v2. Vrei? Da. Ok, hai. Hai să vedem cine intră. Porc? Ok. Vezi că poate e bun. Hai asta. Nu. Yes. Eu am ales asta. Eu. Și eu. Dar ce vede pe mine? Uite-le pe foc. Unul făcut. M-ai făcut. Și eu l-am făcut pe adversarului. Pe... Nu știu, sunteți 1v1. O să mă aștept. Dar de ce nu ai cuțit? Tu că nu joci cu pușca. Știu ce să joc. Cu mămăliga, cu ce? Cu sniper, cu ce? Cu porcul joci. Mati, dar știam cum să joc, dar tu încearcă să nu te duci pe ei direct, că știi cum e. Nu știu. Mă duc prin tunel. Dar cum m-am împușcat? Ai, chiar nu. Ăla-i bun. Dar nu vă duceți pentru el, că pentru el vă duceți. Și, Mati, nu te duci pentru el, că stă prin tunel. L-am făcut. Și eu cu cuțitul. Bravo, Mati. Chiar așa. Eu care nu-l băteam pe ăla și l-am bătut. Eu care eram cel mai nou cu pușca. O să vină prin tunelul, deci ai grijă.
Vino pe aici. Uite-i. 1. Al doilea. Ei, cred că-s frați ca noi. Numai că eu s-au stat amândoi pe loc fix așa. Nu știu, cred că era, cum se cheamă? Ei, unul a ieșit. Arată X el, de ce arată X? Că unul a ieșit. Ăla a ieșit. Ăla care stătea pe tuneluri. Deci mai fac. Așa simplu. Ăla care era pe tuneluri, nu? Bă, ăsta nu se mișcă, știi ceva? Direct cap. Capă. Da. Deci... De la Cross? Deci mai jucăm... Cred că e de la Cross. Cât mai jucăm atât, ce mai jucăm? De vedea iarăși că ai fost bun. Și, sincer, da. Nu, hai să jucăm alt joc. Ok. Bun, și cam atât a fost episodul. Mati, vine încoace. Deci cam atât a Hai de fost aici, episodul. hai dinăuntru. Ok. Am început, aici. Stai, nu, pune-te, uite așa. Și cam atât a fost episodul. Bine ne-am revăzut. O să ne vedem la un nou vlog. Și pa, pa!